Salutare! Mersi de aplauze, e multă lume în public, e bine. O să încerc să mă mișc foarte repede. Începe concursul de pocit nume. Așa. Și o să începem instant. Avem niște muzică de la audio, ceva generic. Orice. Cred că orice da. Să sune bine dacă tot. S-a strigat lambada, dar nu cred că are omul timp să se uite după lambada. Perfect, vă mulțumim mult! Începem cu Calamity Girl, Deku în kimono. Se pregătește Persephone. Mulțumim, Calamity Girl. Urmează Persephone, Vanessa din Security Breach. Se pregătește Erica. Mulțumim, Persephone. Urmează Erica cu CL Phantom Hive din Black Butler. Se pregătește Katie. Mulțumim, Erica. Katie cu Urza Scarlet din Fairy Tail. Mulțumim, urmează Mihnea cu Jotaro Kujo din JoJo's Bizarre Adventure. Ei cu Kafka din Honkai Star Rail. Urmează Akito cu Don Heng din Honkai Star Rail. Următoarea Mystique cu Esmeralda din The Hunchback of Notre Dame. Mulțumim, Mystique. Urmează Rina cu Star din Star vs. The Forces of Evil. Mulțumim! Următoarea Angie cu Ganyu din Genshin Impact. Hai că Genshin Impact știu că vă place. Acum Ravi cu Scaramouche din Genshin Impact. Următoarea persoană va fi Melidoka, tot cu Scaramouche din Genshin Impact. Yu cu Ango din Bungo Stray Dogs. Mulțumim, Yu! Urmează Coach cu Aki Hayakawa din Chainsaw Man. Următorul Zion cu Giyu din Demon Slayer. Zion și Viviana. Aoleu, fiți atenți cum coborâți. Ajutați un pic, ok. Următorul Sky cu Beidou din Genshin Impact. Mulțumim, Sky. Next up, Comet cu Tsumugi Shirogane din Danganronpa. Sper că am zis bine.
Alo, băiatul! Băiatul! Alo! Ok, am avut un pic de show. Urmează Ale cu Gio Tomioka. Mulțumim! Un nume pe care nu pot să-l pocesc, Ștefan, dar următorul pocesc, cu Chong Yun. Next up, Alexandru Marvel cu Black Panther. Aplauze, vă rugăm, genul de om care moare de cald. Negru pe soarele ăsta. Vom mai avea niște grupuri acum. Suntem pregătiți. Angels cu Prințul Phobos și Regina Elion. Mai avem vreo muzică de acolo de la tehnic? E bine că fac oamenii show. Vă mulțumim. O secundă, vă rog să văd un pic dacă mai primim niște muzică de la tehnic. Merge și așa, adică dacă avem public care cântă. Fata, fetița, puțin mai la stânga, te rog. Cred că avem imediat acum. Roagă frumos! Vă mulțumim. Continuăm. Următorul grup, Demons, cu Shinobu Kocho și Nezuko Kamado. Oprigan Vlad cu Shredder. Următorul care intră, Alex Cavaleru cu Spider-Man. Foarte mișto. Marilyn cu Blade. Ana cu Itachi. Mulțumim, Ana. Izumi Gojo. Mika cu Sigma. Urmează Mari cu Fiodor. Apreciem oamenii din public care strică, vă mulțumim mult, faceți acolo. Asta zic. Și acum urmează Scooby Gang cu Shaggy și Velma. Mulțumim, am avut și un moment de actorie aici. Pony cu Ichigo. Ichigo întotdeauna cu săbile mari pe aici. Devil Hunters cu Chainsaw Man și Power.
Au fost răpiți de pe scenă Merlia cu Iae Mico, poate știți de el de la concurs, Pomo cu Light Yagami din Kira. Fetița, alo, alo! Filip Kamisato Ayato. Alo, fetița, alo! DVD cu Kujo Jotaro. Alo! Cel mai serios om din paradă. Yeti Dex Steve din Stranger Things. Un nume care îmi va face plăcere să-l strig. Cristoasele Ninja, Mico, Cocomiar și Dario. Mulțumesc pentru nume, astea sunt micile plăceri a reprezentatului. Mica cu Gasai Yuno. Urmează Steven Kojo Cosplay cu Afro-san. Încă un nume pe care nu pot să-l pocesc. Bat cu Sucros. O să fie un nume lung. Wonderland and Showtime, Tsukasa Tenma, Emu Otori, Nene Kusanagi, Rui Kamishiro, Rin Kagamine. Multă lume, multe nume. Vă mulțumesc că m-ați torturat. Kai cu Harley Quinn. S-a tras cu o săgeată undeva în public. Geo cu Toji Fushiguro. Ayame Madeline cu Shenhe. Sai cu Scaramuș. Avem Sai cu Scaramuș? Nu avem Sai cu Scaramuș. Hai că am mai avut doi scaramuși, ok. Captain Waffles cu Arthur Morgan. Red Dead Redemption. Oh, cred că o să pocesc cu nume. Ok, am pocit eu un nume prea tare și nu s-a prins lumea. Jay cu Scaramuș. Îmi pare rău. Bun, urmează Rin cu Aiho Shino. Sper că l-am puțin, nu? Urmează
Enough, Five Nights at Freddy's. Eu vorbeam de Black Panther că suportă căldura, dar oamenii ăștia cu măștile alea nu. Gia cu Shinobu. Sky and Connor, Lanjan și Wei. Oana cu Daddy. Kiro cu Deadlock. Rihanna cu Lara Croft. Jos capul, te rog, alo, jos capul! Hop cu Hutao. Și ultimul loc pe care l-am eu înscris aici, Hutao și Wanderer. Ăsta a fost ultimul act de la paradă, mulțumim publicului, sunteți foarte mulți. Mulțumim cosplayerilor că ați transpirat aici așteptând. Cam asta a fost. Așteptăm toți cosplayerii la o discuție. Undeva la ora 4 veniți la cortul de cosplay verde. Și acum vom avea o extragere pentru toți oamenii care au fost înscriși la paradă, tot la cortul verde de cosplay. Atât, asta a fost, mulțumim lume, predau ștafeta cât de curând.